păcate. Nu ne-am certat, nu ne-am urât. Nu ne-am certat, nu ne-am urât. Mi-ai fost prieten, chiar și Mi-ai frate. fost prieten, chiar și frate. De ce n-ai spus că sunt pierdut? De ce n-ai spus că sunt pierdut? N-aveai încredere în mine. N-aveai încredere în mine. Nici în alți vecini la fel. Și nici în alții vecini la fel. Știai de Dumnezeu prea bine. Știai de Dumnezeu prea bine. De ce n-ai spus nimic de el? De ce n-ai spus nimic de el? Vecine bun, vecine dragă. Vecine bun, vecine dragă. O vorbă de mi-ai fi spus. O vorbă bună de mi-ai fi spus. Ce fericit aș fi în slavă. Ce fericit aș fi în slavă. Și cum ți-aș mulțumi nespus. Și cum ți-aș mulțumi de spus. Când te chemam la băutură. Când te chemam la băutură. Spuneai că ești preocupat. Spune că ești prea ocupat. De ce n-ai spus atunci în față? De ce n-ai spus atunci în față? Că ce făceam era păcat. Că ce făceam era păcat. Dar vai, ai stat pe această stradă. Dar vai, ai stat pe această stradă. Și mă știai că-s păcătos. Și mă știai că-s păcătos. Știai că n-aveam mântuire. Știai că n-aveam mântuire. Și din pedeapsă nu mai scot. Și din pedeapsă nu mai scot. Dacă veneam târziu acasă. Dacă veneam târziu acasă. Dădeai din cap când mă Dădeai vedeai. din cap când mă vedea. Puteam să strig, să cânt, Puteam să să urlu. strig, să cânt, să urlu. Tu tot nimica nu zicea. Tu tot nimica nu zicea. Și mă gândeam pe cei ca tine. Și mă gândeam vecin ca tine. În toată lumea nu găsești. În toată lumea nu găsești. E bun simpatic, nu mă ceartă. E bun simpatic, nu mă ceartă. Cu așa vecin să tot trăiești. Cu așa vecin să tot trăiești. Ai vrut să fiu doar cum se cade. Ai vrut să fiu doar cum să cade. Doar respectos și bun vecin. Doar respectos și bun vecin. Dar tu mergeai pe calea dreaptă. Dar tu mergeai pe calea dreaptă. Iar eu pe drum plin de venit. Iar eu pe drum plin de venit. Nimic acum nu mai pot face. Nimic acum nu mai pot face. Primesc pedeapsa mea în ea. Primesc pedeapsa mea în ea. Dar nu uita că sunt aici. Dar nu uita că sunt aici. Fiindcă tu m-ai lăsat să cad. Fiindcă tu m-ai lăsat să cad. Spune la toți acum să știe. Spune la toți acum să știe. Că e salvat și mântuit. Că e salvat și mântuit. Să nu faci ce mi-ai făcut mie. Să nu faci ce mi-ai făcut mie. Să ascunzi că ești un pocăit. Să ascunzi că